Care sunt beneficiile unui dezvoltator, unui afiliat? Aceasta este terminologia pe care LiveGood o folosește. Primești un centru de afaceri cu 3 website-uri, de fapt primești tot ceea ce ai nevoie ca să dezvolți corect și rapid, dacă vrei, această afacere, ești instruit, dacă ești învățabil, informații există, depinde de fiecare dintre noi cât de repede vrem să ne dezvoltăm în această afacere. Aici vedeți cele 3 website-uri, este un link, un website unde ne cumpărăm noi produsele la preț de membru, avem un magazin virtual, dacă vreți să-l numiți așa, unde clienții pe care îi vei avea sau îi veți avea vor cumpăra la preț de client și, bineînțeles, de aici veți avea beneficiile corespunzătoare. Și avem și un alt site de înregistrare în care acel video de 5 minute și 55 de secunde prezintă foarte bine despre ce este vorba și dă fiecare posibilitatea în mod gratuit, doar cu numele și adresa de e-mail, să se înregistreze în ceea ce ei numesc acest Powerline, ca apoi să poată să-și dezvolte, să primească toate celelalte ustensile sau instrumente și să poată să-și dezvolte organizația personală. Așa cum bănuiesc că ați văzut toată lumea filmulețul, dacă nu vă recomand să-l vedeți cât de repede, orice persoană la nivel global care se înregistrează în LiveGood se înregistrează în acest Powerline, așa cum vedeți aici, unul în spatele celuilalt, în funcție de ziua, ora și secunda care s-a înregistrat cu numele și adresa de e-mail. Sistemul se actualizează în fiecare joi, noaptea la ora 12, ora din Statele Unite, nu mai știu dacă East Coast sau West Coast, doesn't matter. În Anglia este vineri dimineața la ora 8, în România este vineri dimineața la ora 10. Toți cei care devin membri, deci plătesc acea taxă de $40 și prima de $10, deci $50, sau respectiv $139 pe întregul an, sunt plasați în această matrice de 2 ori 15, fiecare urmând linia sponsorială, așa cum, nu știu, are ceva laptopul meu. Este foarte important să reținem acest aspect. Așezarea fiecarei persoane în matrice urmează linia sponsorială. Observați că marketingul sau Powerline este o metodă de marketing și compania ne lasă să vedem câți la nivel global s-au înregistrat în Powerline în spatele nostru sau după ce ne-am înregistrat noi. Dar este foarte important să înțelegem că toți acei oameni nu vor veni în matrice în spatele nostru în mod automat, pentru că se merge pe linia sponsorială. Deci sistemul ține cont cine pe cine a înregistrat prin acel video, prin acel link de înscriere și în spatele persoanei respective se așează fiecare.